voi trebuie să înțelegeți că nu poți să mulțumești pe toată lumea pentru că nu ești Dumnezeu. Ai înțeles? Și trebuie să faceți voi în așa fel încât nu trebuie să copiați pe nimeni, nu trebuie să lucrați ca mine, nu trebuie să fiți fix ca mine, nu trebuie să vă chinuiți să faceți formele sprâncenelor ca mine, nu trebuie să lucrați ca mine, trebuie să vă găsiți propriul stil și trebuie să lucrați în așa fel încât să vă placă vouă ceea ce faceți, nu să copiați pentru că ați văzut și voi foarte bine, pentru că este mult mai greu să copiezi munca cuiva decât să faci ceva original, ceva care te reprezintă pe tine. Trebuie să fii tu profesionistul ăla pe care cum să spun, care să fie căutat pentru ceea ce face el. Nu trebuie să fii căutată tu pentru că ești copia lui Eli Surcel sau pentru că faci sprâncenele ca Eli Surcel sau pentru că faci sprâncenele ca altcineva. Pe tine trebuie să te aleagă o clientă pentru că îi place ceea ce faci tu, pentru că s-ar putea ca în momentul în care o clientă se uită la lucrările mele, la sprâncenele mele și la sprâncenele tale, făcute de tine, să te aleagă chiar pe tine și să nu mă aleagă pe mine, de exemplu. Pentru că ea se va regăsi în ceea ce faci tu. Deci asta trebuie să înțelegeți voi. Nu trebuie să lucrezi fix ca mentorul tău. Trebuie să te regăsești tu pe tine. Eu îți predau abecedarul. Este ca și cum ți-aș preda literele alfabetului, te învăț să scrii, te învăț să citești în momentul în care îți predau un curs de micropigmentare. Dar ce faci tu după aceea este fix problema ta. Poți să faci sprâncene perfecte sau poți să faci niște urățenii. Eu îți predau tehnica de lucru. Dar cum te dezvolți tu după aceea, să zic, ca și profesionist, depinde doar de tine. Și asta, în ceea ce privesc serviciile de înfrumusețare și tot ce ține de procedeele de înfrumusețare, depinde doar de voi. Cât munciți, cât suflet puneți în ceea ce faceți, cum vă dezvoltați voi ca și profesioniști, cât alegeți să investiți în profesia voastră. Asta este tot ce contează. Nu trebuie să copiați, nu trebuie să faceți fix ca mine, nu trebuie să vă chinuiți să faceți fix ca mine, nu trebuie să vă chinuiți să faceți ca altcineva. Fiți voi și puneți-vă imaginația în mișcare. Asta voiam să vă explic și încă de la început.